Pentru a combate unele distracții superficiale în noaptea de Revelion, propun: punctul 1. Sosirea la locul de petrecere se va face la oră fixă, pe bază de pontaj individual. Orice întârziere fiind penalizată cu mostrare scrisă în meniu și de la caz la caz cu retrogradare de la tacâm confort sporit, salam de Sibiu, fromaj Roquefort, la tacâm confort 2, cașcaval de-alea brânză de 16 și la fără de tacâm, adică stai așa și nu mânca. Conform regulamentului de ordine interioară al Revelionului, se recomandă tuturor invitaților a nu folosi măști de carnaval, întrucât noi nu avem nimic de ascuns colectivului. O altă problemă este numirea moșerilor. Eu propun ca în acest an funcția de moșerilă să fie acordată unei salariate fruntașe denumită pe scurt tanti Gerilă. Petrecerea continuă. Poate se vor întreba antevorbitorii mei dacă și unde sunt surprizele serii. Ei bine, ele există și vor fi afișate la loc vizibil, așa că fiecare invitat să semneze de luare la cunoștință pentru fiecare surpriză în parte. Dintre acestea, menționăm darea în folosința unei tombole la care poate fi câștigată, pe lângă chirbușoane și pușculițe, o frumoasă macara de 16 tone, cu care nu s-a ridicat până acum decât inginerul șef. La altceva, pe șantier, n-a fost bună de nimica. Ea a fost achiziționată în valută, ea tot ce face să impută. Tradiționalul pom de iarnă, adică brandul, se va aprinde numai în prezența pompierilor voluntari șef de tulumbă, care, în cadrul instructajului PCI, ne vor mobiliza la un scurt exercițiu de alarmă cu intrarea pe fereastră și evacuarea pe scară de incendiu, ceea ce va constitui, desigur, marea bomba a serii. Petrecerea continuă. Pe parcursul celor 480 de minute ale petrecerii se pot spune și glume, de către un lot de salariați atent selecționați în acest scop. O atmosferă însuflețită se va crea, desigur, și prin difuzarea de răvașe, care după ce vor fi lecturate în colectiv, vor fi depuse la serviciu personal, fiecare răvaș având alăturat felia de plăcită care a fost descoperită. Petrecerea continuă. O serioasă răspundere pentru antrenul invitaților va purta cunoscuta orchestră de chitare electrice, intitulată în mod optimist Roșu și Roz, urmând ca în pauza de masă să se audieze la pick-up prâvul cu strigături.
Cu această ocazie vor fi strigați în mod nominal restanțierii la plata cotizației pentru clubul nostru sportiv ASE Foraibărul. Petrecerea continuă. În întâmpinarea Ciorbii Tăpotroace, toate categoriile de salariați se vor încolona pentru periniță, urmând ca subsemnatul să întocmească din timp o listă cu dansatorii care pot fi promovați în mijlocul horii. Propuneri de sărutări: Năstase cu Smith, Teașcă cu Federația, Caragiu cu Țiriac, directorul cu adjunctul, controlul financiar cu gestionare de materiale, meșterii cu ucenicii, paznicii cu sectoriștii, iar secretarele cu soțiile. Petrecerea continuă. Asta e planul care aș vrea eu să... combate unele distracții superficiale în noaptea de Revelion, propun: punctul 1. Sosirea la locul de petrecere se va face la oră fixă, pe bază de pontaj individual. Orice întârziere fiind penalizată cu mostrare scrisă în meniu și de la caz la caz cu retrogradare de la tacâm confort sporit, salam de Sibiu, fromaj Roquefort, la tacâm confort 2, cașcaval de-alea brânză de 16 și la fără de tacâm, adică stai așa și nu mânca. Conform regulamentului de ordine interioară al Revelionului, se recomandă tuturor invitaților a nu folosi măști de carnaval, întrucât noi nu avem nimic de ascuns colectivului. O altă problemă este numirea lui moșgerilă. Eu propun ca în acest an funcția de moșgerilă să fie acordată unei salariate fruntașe denumită pe scurt Tanti Gerilă. Petrecerea continuă. Poate se vor întreba antevorbitorii mei dacă și unde sunt surprizele serii. Ei bine, ele există și vor fi afișate la loc vizibil, așa că fiecare invitat să semneze de luare la cunoștință pentru fiecare surpriză în parte. Dintre acestea, menționăm darea în folosința unei tombole la care poate fi câștigată, pe lângă chirbușoane și pușculițe, o frumoasă macara de 16 tone, care nu s-a ridicat până acum decât inginerul șef. Că la altceva, pe șantier, n-a fost bună de nimica. Ea a fost achiziționată în valută, ea tot ce face să impută. Tradiționalul pom de iarnă, adică bradul, se va aprinde numai în prezența pompierilor voluntari șef de tulumbă, care, în cadrul instructajului PCI, ne vor mobiliza la un scurt exercițiu de alarmă cu intrarea pe fereastră și evacuarea pe scară de incendiu, ceea ce va constitui, desigur, marea bombă a serii. Petrecerea continuă. Pe parcursul celor 480 de minute ale petrecerii se pot spune și glume, de către un lot de salariați atent selecționați în acest scop. O atmosferă însuflețită se va crea, desigur, și prin difuzarea de răvașe, care, după ce vor fi lecturate în colectiv,
vor fi depuse la serviciu personal, fiecare răvaș având alăturat felia de plăcită care a fost descoperită. Petrecerea continuă, o serioasă răspundere pentru antrenul invitaților va purta cunoscuta orchestră de chitare electrice intitulată în mod optimist Roșu și Roz, urmând ca în pauza de masă să se audieze la pick-up râul cu strigături. Cu această ocazie vor fi strigați în mod nominal restanțierii la plata cotizației pentru clubul nostru sportiv ASE Foraiberul. Petrecerea continuă. În întâmpinarea ciorbii de potroace, toate categoriile de salariați se vor încolona pentru periniță, urmând ca subsemnatul să întocmească din timp o listă cu dansatorii care pot fi promovați în mijlocul gorii. Propuneri de sărutări: Năstase cu Smith, Teașcă cu Federația, Caragiu cu Țiriac, directorul cu adjunctul, controlul financiar cu gestionare de materiale, meșterii cu ucenicii, paznicii cu sectoriștii, iar secretarele cu soțiile. Petrecerea continuă. Asta e planul care aș vrea eu să